Ok. Deci, am pregătit o scurtă prezentare, sper eu, care să... Trebuie să fie scurtă. Așa. Trebuie să zic eu, da. Ok, o să fac tot posibilul. În care să aduc un pic din experiența noastră aproape 13 ani, din interacțiunea cu clienții noștri, pentru a vă aduce mai multă valoare despre cum să interacționați cu furnizorul vostru de software. O să fac o scurtă prezentare despre noi, foarte, foarte scurtă. Am început în 2006. Am început în 2006. În 2007 am început în zona de e-commerce, preluând primul proiect e-commerce pe care l-am ținut timp de 10 ani. Este vorba de cei de la Evomac. Iar în 2014 ne-am ancorat și mai mult în piața de comerț online, lansând propria noastră platformă Eva e-commerce, urmată anii următori de Eva B2B, Eva Marketplace. Astăzi lucrăm sau am lucrat cu branduri ca Evomag, Dorali, Vitacom și așa mai departe. În momentul de față suntem 25 de oameni. Avem clienți pe aproximativ, pe 4 continente și îmbunătățim continuu serviciile și produsele noastre. Revenind la tema prezentării, viitorul, noi credem că este reprezentat de digitalizarea business-urilor și tehnologiei. Acum 2 săptămâni eram la Viena, la a 5-a ediție a B2B Software Days și am auzit o idee interesantă. Idee prezentată de unul dintre prezentatori acolo, și anume faptul că am intrat în era post-digitală. Ce înseamnă această era post-digitală? Am zice că ok, am terminat cu digitalizarea, nu ne mai trebuie. Însă, dimpotrivă, înseamnă că e din ce în ce mai importantă componenta asta în fiecare dintre business-urile noastre. Motiv suplimentar pentru a vă prezenta câteva tips and tricks, zic eu, pentru a interacționa mai bine cu furnizorul vostru de software. Înainte să merg mai departe, vreau să vă întreb câți lucrați cu o firmă de software sau cu un freelancer sau cu... Cine lucrează cu firmă de software? Ok. Se ridică așa încet și treptat. Își dau seama, niște software în spate. Am niște băieți, știu pe Gigi de la software. Ok. Am aici o situație cu care cred că v-ați confruntat. Avem o problemă. Clientul are o problemă cu platforma software și îl avem acolo în mijlocul situației critice și avem mai jos și dezvoltatorul, așa cum este văzut de clientul în situația respectivă. Este ok că se relaxează, nu face bine să te enervezi. Așa sunt și eu în situație critică. Da, mai ales zona de dezvoltare e o zonă foarte semi-artistică, așa, și bine să am minte ale astea. Hai să ne uităm un pic și din cealaltă perspectivă. Din cealaltă perspectivă, dezvoltatorul încearcă să rezolve problema și clientul cum este văzut de către dezvoltator. Aici aveam o poveste chiar de la noi din companie. Acum mulți ani, pe la începuturile noastre, am avut o situație cu unul dintre clienții noștri care ne-a raportat o astfel de problemă critică. Asta s-a întâmplat într-o dimineață. Una dintre colegele mele de la momentul respectiv a preluat problema, s-a apucat să o rezolve. A fost o problemă mai complicată, a durat vreo 2-3 ore rezolvarea ei. Timp în care nu a informat clientul de niciun fel de ce se întâmplă, cum evoluează lucrurile și așa mai departe. La final a trimis un mail scurt, gata, am rezolvat problema, e totul ok. Clientul, evident, s-a stresat tot acest timp. În mintea lui și-a imaginat, ok, 3 ore nu m-a băgat nimeni în seamă, la final, în 5 minute mi-am rezolvat problema. Ceea ce, cum tocmai v-am spus, nu este așa. Dar ce nu este în regulă?
Noi credem că în cazul acesta comunicarea este cea mai mare problemă și pentru cazuri de genul acesta, noi în momentul de față avem un departament de suport care se ocupă cu informarea clientului cu ce se întâmplă cu problema lui. Evident, în lumea software pot exista probleme la care nu ai neapărat un răspuns imediat, dar e foarte important să informezi clientul pe parcursul lucrului la problemă, astfel încât clientul să știe cât mai are până la următorul update sau cât mai are până la rezolvarea problemei. Se va la minunul și am... Nu mai merge. Iar pe lui Sorin. Ok, lasă, nu era așa. Bun. Nu mai merge nici la mine. Da, merge. Gata, ok. Pornind, comunicarea este una dintre aspectele la care trebuie să fiu atent ca și client. Am mai adunat aici încă 5 aspecte importante prin care vreau să trec foarte rapid. E foarte important ca partenerul meu să-mi înțeleagă afacerea. E foarte important ca și client să înțeleg procesele partenerului meu de software. E foarte important să definesc cât mai clar ceea ce îmi doresc să obțin. Și pe partea de suport, toată lumea consideră că suportul este one way, adică de la firma de soft către client. Însă există și invers, există și suport al meu ca și client către firma de soft. Și o să explic imediat. Guys, puțin, cei din spate, e scris și așa mărunt. Veniți că mai sunt locuri aici, în față. Și facem o masă compactă, mai frumoasă, așa, să nu stăm răsfirați. Cu încredere, adică mai sunt... Nu vreți bine, ok. Dar poate mușchi eu și de asta, nu știu, par mai close și asta. Partenerul meu îmi înțelege afacerea. Chiar cum spunea Marc mai devreme, e foarte important ca eu să-mi prezint business-ul meu către furnizorul meu de software. Cum spuneam și mai devreme, firmele de soft, în general, sunt o componentă importantă ale companiilor în ziua de azi. Cam orice companie folosește minimum soft, dacă nu mai multe, cu care își conduc business-ul. Câți dintre voi și-au plimbat prin firmă și au arătat oamenilor din echipa de dezvoltare cum se întâmplă lucrurile în firma voastră, cum se întâmplă, ce procese aveți? Avem acolo un câștigător. Ok. Noi, de exemplu, încurajăm foarte mult clienții noștri să ne prezinte nu numai declarativ și nu numai lucrurile pe care le discutăm relativ la softurile pe care le dezvoltăm, ci suntem curioși să cunoaștem business-ul clientului nostru, să cunoaștem fluxurile, să îi vizităm sediul și nu numai să bem o cafea, ci să vedem cum se întâmplă lucrurile acolo. Înțeleg procesele partenerului meu. Eu, ca și client, e foarte important să-mi setez așteptările corecte. Iarăși mă leg de prezentarea lui Marta mai devreme, pentru că mi s-a părut foarte, foarte relevantă. E important să înțeleg modul de lucru al partenerului meu. E important să setez niște timp de răspuns, niște resurse alocate pe proiectul pe care l-am, pentru a avea așteptările corecte. Noi, de exemplu, noi lucrăm cu o planificare. Toate dezvoltările pe care le facem sunt planificate pe 1, 2 sau poate chiar 3 luni în avans. Și atunci e foarte important ca toți clienții cu care lucrăm să știe aceste lucruri și să-și planifice dezvoltările în funcție de resursele pe care le au disponibile, pe care le discută cu noi. Definirea clară a ceea ce îmi doresc. Aici am scris și acolo, orice dezvoltare software are nevoie de detalierea fluxurilor. Detalierea aici, ce mă refer? Foarte mulți clienți cu care lucrăm
consideră că definirea unei cerințe este suficientă partea de business, partea de fluxuri, ce se întâmplă și așa mai departe. Însă mai există o componentă tehnică de data asta care spune, ok, cum se întâmplă lucrurile, care este impactul asupra afacerii și cum arată chiar interfețele în cel mai mic detaliu. Și ajung la suport din două perspective. Din perspectiva mea ca și client către furnizorul de software, e foarte important să-mi clarific împreună cu el cum răspunde, care sunt tipii de răspuns, cum mă bazez pe el, ce resurse mi alocă și așa mai departe. Suportul meu, eu nu pot să-mi planific un business fără să știu care este suportul pe care mă pot baza de la furnizorul meu de software. Avem un client, de exemplu, care tocmai a intrat în producție cu un proiect acum. A fost în teste câteva luni și noi am propus să aibă un suport de la noi cu un anumit timp de răspuns, care îi asigură lui în producție un timp de răspuns bun, astfel încât să nu existe niciun fel de lucru blocant în desfășurarea activității lui. Dar, bineînțeles, există suport și din partea cealaltă. Să luăm un exemplu simplu. În relația cu furnizorul de soft, mai avem relații și cu alți furnizori de ai noștri. Acum, dacă tot vorbim de e-commerce, putem să luăm fie o companie de curierat, fie o companie de plăți online, cu care trebuie să facă o integrare. Integrarea, bineînțeles, este tehnică, are nevoie de suport software. E foarte important ca eu, ca și client, să supervizez această relație și să nu o las între cei doi furnizori, dat fiindcă e un lucru tehnic și se descurcă. Noi am trecut prin niște experiențe destul de neplăcute, în sensul că am avut niște termene foarte întârziate din cauza unei comunicări slabe între noi, client, și un al doilea furnizor. Astăzi încurajăm foarte mult clienții noștri să participe activ la interacțiunea cu ceilalți furnizori.